Sturion redat mediului natural de către polițiștii de frontieră tulceni. Aceștia au depistat un cetățean român în vârstă de 38 de ani, care transporta într-un autovehicul un sturion în stare vie, fără a deține documente legale. În urma controlului, oamenii legii au descoperit în portbagaj peștele de dimensiuni mici din specia păstrugă în stare vie, având greutatea de 4 kg. Sturionul a fost redat mediului natural în prezența unui reprezentant al Agenției Naționale pentru Pescuit și Acvacultură, a polițiștilor de frontieră și a persoanei depistate. În cauză, polițiștii de frontieră efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de deținerea, transportul sau comercializarea sturionilor capturați pe teritoriul României din habitatele piscicole naturale, precum și a produselor și subproduselor obținute din aceștia, fără respectarea prevederilor legale în vigoare.